Bună ziua, prietenii mei, sunt cu caprele la păscut. Sunt Ramona fermiera. E frumos afară, cald și bine, liniște și pace. Frumos, totul frumos. Cobor încoa în vale. Mă dusei până pe deal, de obosit, gata. Acum să stea în loc să mănânce, ce iarbă mare. A crescut iarba și ele colindă. Pomii sunt înfloriți, au frunze, au de toate să mănânce. Dacă nici acum nu au ce mânca. Ia uite că să văd ce frumos sunt pomii înfloriți. Stai să mă dau mai aproape. Sunt foarte frumoși. Au crescut și floricelele pe câmp. Energie multă acum. Hai să-mi văd fetele. Sunt și ezișorii aceia. Hai să ne apropiem. Mă stau la mijloc, băgate între ele, să stea cu minți. Am pun jos acum. Uite ce frumos pască. Ce mănâncă Cezar al meu. E foame lui Cezar. Hai bă la vale, hai, unde ești? Hai vină încoa. Uite ce tare fug. Le bag aici pe vale să stea cu minți, că sunt o grămadă de frunze. Frunze, orice iarbă e. Au ce mânca, ce paște. La caprele cam place colindatul. Dar le țin acei în loc. Stea să puie mâna să mănânce, că dacă colindă nici măcar nu mănâncă. Stau și colindă și atât. De mâncat uită să mai mănânce. Stați cu mința ce uite ce iarbă e. Puneți mâna și mâncați. Lăsați umblatul. Mai am și altă treabă. Nu se mai aude cucu, că vreau să-l aud iar. Îmi place cum cântă cucu. Făcut pauză cucu. Obosă. Hai mă pun aici. Hai mă, pleacă de cea. Liniște. Dai bă, du-te la poscu, bă, pleacă bă de ce, bă. Hai, du-te, hai. Hai, du-te, du-te încolo. Du-te și mănâncă iarbă, lasă cizma mea. În sugete mănâncă cizma. Lasă cizma, pleacă de aici. Pleacă de aceea. Uite acolo la iarbă, la păscut. Stau numai lângă mine, ia uite-te la ei. Copiii mei. Numai lângă mine stau. Hai la păscut cu voi, hai, gata. Liniște și pace. Trebuie să vedem și încolo. Nu e nimeni pe aici. E o singură. E o singură, atâta e. Nu le mai place la oameni animalele. Ne place altceva, nu le mai plac cu animale. Cine mai stă cu animale acum? Nimeni. Decât eu. Nu mai stă nimeni, nu le mai plac animalele.
Uite și pe fata mea. Iada mea, iadă. Dar s-a lovit și a prins ăla, piciorul în gard. Aici trece ei. Merge mai șchiopătă. Scoal, bă, scoal. Hai, du-te acolo și paște. Hai, scoal. Scoal, n-auzi. Acum stau la umbră, e bine la umbră. Hai, mâncați acolo și stați acolo în loc. Vin acum la voi. Văd că mănâncă acum, să liniștite. Hai și mâncați. E iarbă destulă. Liniște și pace. Să beau și eu niște apă. Unde mi-e apă? Hai, bă, pune mâna și mâncă acolo. Uite, frumos, liniște și apă. Și pace. Mor de sete dacă nu am apă. Așa, întoarceți-vă înapoi să vezi ce vă dau. Vă, și buta, unde mi-e? Ce buta am, iau. Ce bută, le bag cu asta. Jordeaua. Dacă nu sunt cu minți. Nu prea le bat, că nu-mi place să bat animale. Deci că le cert așa. Să mă asculte. Unde plecară, mă? Uite, să duseră, să merge și noi mai în față. Hai, bă, hai în față, haide. Îmi iau pe Gabriela și pe Cristina să mergem în față. Și ieză. Uite că-i stau acolo. Hai, bă, hai. Hai, bă. Haide, hai, că uite plecar, hai. Câtă energie are câmpul. Frumos. Ce frumos să stai, plin de flori, păducelul. Hai, mâncați aceea, ce iarbă e. Puneți mâna și mâncați. Nu mai colindați. Și ești, n-auzi. Treci înapoi. Înapoi, n-auzi. Ia-te la ea. Treci înapoi. Înapoi mânca aceea, că ai destulă iarbă. Unde tot mă duci? Mă rupe de picioare. Că mai să colinde sunt bune. Stați în loc și mâncați. Caprele ăștia sunt bune pentru oamenii care vor să slăbească. Alergau toată ziua, se săturau de gimnastică. Hai să stau la umbră. Da, zaci, că uite ce iarbă e. Am luat și mâncare la mine, că după atât alergat mi se face foame. Mai ales acum, că e în primăvară. Trebuie să am mereu ceva să mănânc, ca să am putere. Abia aștept să vie vara. Îmi place vara mult. Așa, ia de ce baveți acea iarbă, ia cât aveți. Și nu mâncați. Mă colindați. Așa, puneți mâna și pașteți aici. Iarbă destulă. Hai că vă las. Să aveți o zi frumoasă, liniștită. Vă pupă Ramona. Ne mai auzim în altă zi.
Pa!